Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Samp. Sunt alături de Cristi. Unde ești, mă? Afară. Uh, Tu ești ăsta cu motocicleta? Da, cu neregiune. Da. Și da, e prima episod din canalul meu, m-a ajutat el să... Da. Am ajutat câte ceva, un fogămel de la mine. Da, micu, știi? Mi-a luat în 5 minute ceva. Bă, Știi ăla? bă, tu știi unde... Bă, tu ce gutu ai? Știi. Zi, mă. 69. 69. Bă, că... Zice, Gutul 69, vorbesc eu. cum te cheamă, mă? Șmecher 850. Deci nu e tu ăla cu NGO. Ba, vezi că am nerege. Tu, ce gutul ai, mă? Vină, mă, la AA. Și gata. Ești ăla? Da. Nu, vezi, 69. Nu știu, ia unul cu NG pe nume Lojo sau ceva de gen. Da, în fine. Nerege, mă, nu. Deschid direct NG. Nu mai simt, mă. E și o, știi? A. Și da, că e băiat, nu e fată. Nu contește și se vede după voce. Bă, după voce. Sau mai ia unul, bă, pe YouTube, nu dau nume că na, care își lua numai mașinilor, dacă... Ascultă, dar după voce cred că ea fată. Da, avea voce așa de băiat. Dar Nu știi. după cum își lua mașinile, zic că ea fată. Nu, ce șmecher am căzut. Cu tu 69. Bă, știi ce-mi zice mie? Zice că you can teleport to this player because... Eu nu. Deci PKP. Poți să te ieși pe... Gata. Ia uite-le. Prin geamuri. Bă, Cristi, Da. fii atent, scrie așa, /PKP. Stai. C. Așa, da. Și vezi că o să-ți apară pe primul loc Goto și dai pe on, să fie pe on. Da. Gata? Nu, stai. Așa, da. Așa. Bă, aici oare poți să faci hold la mașini? Vezi și tu. Ia. Cristi, Da? vină un pic. Stai un pic. Nu. Dai că nu mai găsesc. Uite. Ce mă, ce... Cum ai să fac și eu? Fii atent. Da, acum arată... Uite-te pe pieptul. Stau, fii atent. Nu. Stai, mă. Ăsta ia, mă. Ba, nu e ăsta. Nici ăsta. Cum e? Ce ăsta. Nici ăsta. Scrie hold. Cum? Hold. /hold. Hold. Așa, mă. Ia uite. Gata, mă. Uite-l pe ăla ce s-a dus. Gata. Pomul cu tot pe aici. Stai. Nu dau un lup. Da, nu. Da, asta, gata. Bă, vezi să nu... Haide. Da. Stai, id. Tu ai pai, da? Nu, Hai că ăsta e mișto. am pus la mine. Da, un pic. Ai, mă? Vezi că ai, mă, acum.
Dai, Dă-te jos. G repede. Așa. Eu mă... Ești pe H ca să ieși pe geam. Merge. Nu merge nici speed boost-ul, dar nu știu ce. Hai, dă-i, mă. Haide. Ieși. Mă refuram pe stradă, nu în pom. Na, haide. Haide. Domnul! Cam ceva, mă. Da. Așa. Dar vezi că am uitat să spun, vezi că Bendică mă filmează 10 minute dacă nu îl cumpăr. Am uitat să spun. Bun, și cam atât a fost cu episodul.